azi vreau să încerc să cum faceți multe like-uri. Adică să păcăliți oameni, că aveți atâtea și din astea. Deci noi dăm pe o fotografie. Dăm pe orice, pe profil și pe orice. Și da. Da, vedeți că am dat o fotografie și dăm dislike și inspect element. Poate unii știți, dar na, vreau să fac și eu, să vedem, poate. Ok, și vă arată ceva chestii acolo, în dreapta. Se apare ceva pe acolo. Nu știu ce, uite, da, vedeți pe acolo ceva. Trebuie să apară aici altor două. Hai să scriem 384. Și de acum vedeți, uitați, acolo 384 de like-uri. Poate unii știți, dar nu mă interesează. Deci, azi mai așa am vrut să fac ceva. Da, dați un like, abonați-vă și un share. Cam atâta. Ne vedem data viitoare cu alte videouri. Salut!